Salutare oameni buni, eu sunt Adi și astăzi voi arăta cum să instalez Counter-Strike Global Offensive gratis și multiplayer. Ok, prima oară o să vă duceți pe browser, pe internet și o să scrieți download CSGO update TPB și asta acolo și uite, o să dați fix pe acesta. Ok? Ați apăsat pe el, apăsați pe Get this torrent, apăsați pe OK. O să vă las în descripție link-ul de la site-ul ăsta și de la uTorrent. Ok? Vedeți astea? Eu deja îl am, ok? Deci nu o să aștept să îl iau din nou. Unde e? Uitați, deci după ce se instalează, apăsați pe el, dați pe setup, dați pe run, dați pe alegeți în română, ca să înțelegeți ce zice în timpul jocului, dați pe OK, dați pe continuă, dați pe continuă din nou, alegeți unde vreți să-l instalați. Eu vreau un D, Counter-Strike Global Offensive, dați pe continuă, trebuie neapărat să știți unde l-ați instalat, dați pe instalează, așteptați. Ok, o să dau o pauză până mi se instalează. Ok, după ce o să vi se finalizeze instalarea, o să vă apară asta. Nu faceți nimic altceva decât lăsați asta bifată, ok? Apăsați pe finalizează și acum lăsați această chestie să se instaleze. Lăsați-o în pace, că acum aș da update-ul ca să vă meargă jocul. Că altfel, dacă nu folosiți acest update, nu o să vă joacă. Nu o să, Doamne ferește, nu o să vă meargă jocul. Deci așteptați. Ok, n-ar trebui să dureze mult. 30 de secunde, ceva genul, maxim un minut ar trebui să țin asta, depinde ce joc e. Ok, hai mai repede, mergi. Ok, acum apăsați pe patch. Uitați, o să vă apară asta, deci chestia asta trebuie să o lăsați toată în pace, nu scrieți nimica pe ea, ok? Nu faceți nimic, decât lăsați și când o să dispare ea singură, o să apăsați, puteți să vă jucați cât vreți și o să vă dau și o să vă arăt că merge, ok? Să nu ziceți că vă păcălesc, ok? O să dau o pauză până mi se instalează. Ok. Aia a dispărut, deci înseamnă că jocul e 100% ok now. Deci puteți să vă jucați cât vreți. Acum, stați puțin. Puteți accesa jocul de unde ați fost, adică de aici. Știți? Sta? Sau de pe ecran. Unde? Unde ești, mă, pitictelule? Unde ești, mă? Uite răsala aici. Apăsă spell. Eu o să vă spell. Și uitați-vă la tot videoclipul, vă rog eu. Ca să vedeți că acum o să se întâmple ceva. Nu sunt sigur dacă și voi, dar mie mi se întâmplă așa. O să trebuie să așteptați puțin. Ok, nu să vedeți nimic, dar o să vă fac eu să vedeți ecranul. Ca să vedeți că merge. Ok, dacă ați auzit, acum trebuie să țineți apăsat pe Ctrl, Alt și Delete. O să vă apară asta. Eu dau pe OK, după aia dați pe Cancel. Apăsați pe... după aia apăsați din nou pe CSGO. Apăsați mai multe ori într-una și după aia vedeți, merge. Stați să fac pe ecran mai mic să vedeți toți. Așa în full screen nu o să vedeți absolut nimic. Stați decât o secundă, vă rog să stați.
Ok. Cred că vedeți. Ok. Salutare, eu am fost Adi. Sper că v-am ajutat să vă luați Counter-Strike Global Offensive și vedeți că nu pe toate serverele multiplayer o să vă joacă. O să meargă, ok? Deci să vă distrați. La revedere!